Sâmbătă 18 iunie 2022 mă aflu în capitală la sediul clubului Columbofil Traian Nițescu, unde am plăcerea să stau de vorbă cu un maratonist veritabil, un tânăr campion al capitalei. Este vorba despre domnul Marin Cătălin, pe care îl salut. Bună ziua, domnule. Te salut, Cătălin. N-am mai vorbit de mult și nu ne-am mai văzut de mult și îmi face o mare plăcere să te revăd, să stăm de vorbă din nou, pentru că ești un tip foarte pasionat din punct de vedere columbofil, un tip care îi place să facă lucrurile foarte meticulos așa, un tip care joacă doar de locul 1 întotdeauna. Ai rămas așa, la fel, același tip, nu? Da, încerc să... Ți-ai mutat crescătoria, am înțeles că acum activezi în Bragadiru, nu? Da, joc la Bragadiru. Așa m-a adus viața. Nu este nicio Cum problemă. e? Mai aduci aminte de începuturile tale columbofile alături de prietenul Popa Alex? Da, cred că ne cunoaștem de foarte mult timp. Cred că suntem între primii cu care ați început exact. aceste interviuri. Exact. Ce să spun, a fost frumos și atunci, este frumos și acum, dar cred că înainte era mai multă plăcere, din cauza că nu erau așa mari interese și atâți mulți doritori să câștige. Exact. Înainte să zburam mai mult de plăcere, acum oamenii investesc foarte mult în porumbei și pretențiile lor sunt normale și vor să câștige. Și atunci devine încrâncenarea asta, nu este chiar așa frumoasă. Uneori depășește anumite limite, nu? Nu neapărat că depășește limite, doar că devine prea stresant. Da. Deci nu mai este o așa mare plăcere, o bucurie. Ai rămas același maratonist veritabil, nu? Ți-ai schimbat porumbei, ți-ai adus altceva, am înțeles, nu? Nu. Am încercat să îmbunătățesc puțin porumbei cu niște porumbei de viteză de la prietenul Coteneanu George, pentru că se zbura pe Ucraina și el era un fondist foarte bun și am încercat să zbor și fond cu porumbei de Ucraina. Să știți că este mare diferență între Ucraina, între rutele astea de zbor între Ucraina și Polonia. Nu este nimeni vinovat, nu acuz pe nimeni, nu este nicio problemă, doar că mi-aș dori ca un plan de zbor să țină cel puțin 10 ani, indiferent care este. Bun, și atunci n-ar trebui să schimbi porumbei 10 ani de zile. Așa ești nevoit, în funcție de anul în care unde se joacă, pe ce rută se joacă, ești nevoit să joci cu anumit porumbei, cu anumit tip de porumbel. Așa e. Și mi-am dat seama că porumbei de Ucraina cred că nu o să poată să facă față pe Polonia. Cum ți-a mers până acum în sezonul ăsta, Cătălin? Ești mulțumit de rezultate când s-au mișcat? Bine, n-ai avut decât un fond până acum, nu? Da, urmează maratonul pentru tine. Încerc de 2 ani de zile, să văd ce o să fac pe viitor. Adică anul trecut am zburat numai cu masculii. Anul trecut am zburat la natural. Acum 2 ani am zburat mai masculii, iar anul ăsta zbor numai femelele. Deci, în 3 ani de zile fac 3 experimente să văd în ce direcție mă îndrept. Pentru că pe viitor o să rămân numai cu un singur tip de porumbei, adică cu un singur sex, o să zbor un singur sex. Să ori cu femele, ori cu masculi. Să încerc să zbor cât mai profesionist. Nu știu, încă experimentez. Și cu celălalt sex acasă, deci nu, să-i găsească acasă așa ar fi ideal, așa ar fi ideal. Acum, dacă o să reușesc, vom vedea la final. Deci anul ăsta o să zbor femelele, am băgat și, până acum am angajat și masculii. Nu este mare diferență, cred că pot să zbor orice sex, dar să zbor un singur sex. Cel mai bine ar fi așa și cel mai ușor. Da. Cu câți porumbei mai zbori acum? Câți ai în lotul de zbor? Ce numeric? 34 de porumbei. Cu totul, nu? Da, 34 de porumbei. Cred că anul ăsta am avut 70 de porumbei, cu tot cu matcă, și la anul o să rămân cu 50 de porumbei, cu tot cu matcă. Și mai puțin, îi mai reduci? Da. Sunt suficienți. Cred că un lot de 15 porumbei, indiferent că sunt masculi sau dar nu ți-e frică, Cătălin? La maraton se spune că maratonul nu este adevărat. Un concurs care mănâncă porumbei mulți. Nu este adevărat. Nu. Porumbei pregătiți și sănătoși vin acasă. Chiar dacă nu vin să bată, ei se întorc acasă, vin acasă. Bineînțeles, la urmă tu trebuie să-i selectezi și să-i opresc pe aia care au venit mai de față. Așa e. Dar dacă sunt bine pregătiți și sănătoși, porumbei vin acasă, nu mi-e frică. Spre exemplu, eu până în momentul de față am pierdut 2 porumbei. Etapele trecute, unul la fund și unul la... Și ai zburat prezmenul? Cum a fost prezmenul pentru tine? Un zbor normal. Normal, nu? Foarte normal. Așa trebuie să fie. Pentru că, din punctul meu de vedere, prezmenul este o etapă în care noi o cronometrăm o măsurăm la 600 de kilometri, cât ceva de genul ăsta, și
650 de kilometri cum am eu și porumbei zboară 750 de kilometri. Este etapa la care porumbei zboară cel mai mult față de cât este măsurat. Da. Din tot planul de zbor. Nu există nicio etapă care să... Cu ce viteză ți-au venit de la Prezmil acum, de exemplu? 1150 ceva. O viteză normală, nu? Da, așa Pentru condițiile meteo care au fost, nu? Da, Ale weekendului respectiv. așa ar trebui să fie. Așa ar trebui să fie. Porumbei, am un singur porumbel lipsă, dar nu e asta o bucurie sau... Așa a fost să fie. E un singur porumbel. Încercăm să zburăm maratonul ăsta care o să fie acum peste o săptămână. O să zbor la toate etapele. O să bag și la etapa aceea națională de 1000 plus 1000 sau cum este ea. Așa, o să bag 5 porumbei. O să bag și la maratonul nostru 10 porumbei, 9-10 porumbei. Și la fond 10 porumbei. Și în țară câți ori mai rămâne? 7-8. La maraton ai angajat și Arlengii? Da, anul ăsta o să bag 3 porumbei. V-am spus, este un an de experimente și o să bag și porumbei tineri, cu toate că ar trebui să nu bag. Porumbei de maraton ar trebui să aibă de la 2 ani în sus. Da, ritmul lor, da, așa. Da. Dar v-am spus, vreau să îmi schimb voliera, vreau să îmi schimb acolo la Bragadiru, vreau să schimb totul și vreau să știu ce am de făcut. Vreau să știu cu ce porumbei voi zbura, vreau să știu cu ce sex voi zbura. Deci de asta pentru mine de 2 ani de zile e un experiment. Anul ăsta, de exemplu, în lotul de zbor sunt și porumbei care au participat anul trecut pe Ucraina, nu bănuiesc? Da. N-ai oprit nimic acasă? Nu. Toți porumbeii care au rămas au zburat pe Ucraina. Unii și-au oprit, știi? Din ideea că dacă schimbi ruta se mai pierd și să nu-i piardă... Nu există. Chiar mai ieri am auzit pe cineva vorbind și îi dau dreptate că porumbelul nu știe pe unde vine. Porumbelul, când i-ai dat drumul, încearcă să se orienteze și el nu știe că a mai fost dus acolo sau că n-a mai fost dus acolo. Cred că trebuie să-l duci de foarte multe ori, de 10 de ori ca să poată să zic că ține minte că a mai fost pe acolo. Așa că nu contează direcția de unde zboară, nu contează. Așa este, ăsta e punctul meu de vedere. Da, corect. Da, și... Una peste alta ești optimist pentru anul ăsta, nu? Da, așa sunt bucuros. Un zâmbet da, am motive personale să fiu bucuros. Mă bucur și felicitări, să știi, pentru reușită. Da. Și am motive personale să fiu bucuros și, ce să zic, doresc la toată lumea să trăiască clipele care le trăiesc eu de bucurie. Așa că suntem alături și noi, te felicităm pentru pasiunea columbofilă, pentru realizările din familie și îți dorim mult succes în continuare, Cătălin. Mulțumesc, domnul Alexandru, sănătate la toată lumea. Cu stimă, numai bine. Numai bine.